Avem aici un downpipe pe 90 de mm pentru un Ford Ranger, motor de 3.2 TDCi cu turbo hibrid, făcută la Turbo Custom, intercooler frontal. Uitați, drăguțul. Avem de sudat piulița la sonda lambda și cu o piuliță pentru EGT și este gata de montat. Revenim și cu o filmare asupra la toată lucrarea. Vedem cum a și intercoolerul și o să facem și restul evacuării pe 76 de mm.